revenit în direct, oameni buni, pe final de emisiune cu Grey de la trupa 0. Bravo, băieții! Bine ați venit! Vreau să o salut pe această cale și pe doamna Piscunov, și anume nu pe soția ta, o salut și pe ea, dar prioritar doamna mama. Rozalia, să rămână mama ta, care mi-a dat mesaj și a zis că e cu ochii pe noi. Acum o salut și pe soția ta, pe fica ta, pe Elena, și pe tot neamul lui Piscunov. Hai, noroc, la revedere. Hai să trecem la lucruri serioase. Tot ne-a plăcut asta cu tot trupa 0. Vreau să vă salut și vouă, nevestele, copiii, vlăduțule, cum e tată? E bine, mulțumesc. E foarte bine. E bine, domnul Manolache, la chitară, bas. Da, da, mulțumesc. Eu sunt. De o viață întreagă. De o viață. Lăuruțule, te rog frumos. Lăuruțule! Și... păi am zis vlăduțule, lăuruțule, papuțule. Bine, v-am regăsit. Mulțumim foarte mult. Și Alexuțule. Da. Suntem aici cu piesă nouă, dacă n-ai fi tu. Dacă n-ai fi tu, dar nu veneați voi când cântați piese noi și cu o fată care mai cânta cu voi? Ce ba da, eram, da. Evelyn se pregătește să scoată și ea un proiect extrem de mișto și acum este ocupată. De iubire? Nu, absolut deloc. Dar mai cântă cu voi, nu? Cântăm în continuare împreună. Este ocupat acum, probabil la dans, nu știm exact. A, tu trebuie să știi oricând unde e. Am vorbit, ce-i drept, am zis. E la dans. E la dans. Deci cum se numește piesa? Dacă n-ai fi tu. Și cine a făcut-o? Bineînțeles că Vlad Manolache și Ionuț Bacula. Să vorbim muzică cu Grey. Exact, asta Grey spuneam. Papule, ai fost inspirat când ai făcut piesa asta. La ce te-ai gândit? M-am gândit să fie o continuare a minunate piese pentru totdeauna. Da? Da. Adică ai văzut partea a doua a piesei? Exact, e un fel de partea a doua a piesei și ne-am gândit ca în videoclip să apară oameni obișnuiți, deci nu sunt actori. Sunt oameni care ne-au scris pe Facebook, vreau să și îndrăgostiți. Și al buget la chestia asta. De ce nu? Adică... să fim realiști. Videoclipul a fost regizat și filmat de celebrul Alex Piscunov. Bineînțeles, aplauze, normal. Tot e în familie la noi, știi doar. Bă, dar spuneți-mă că videoclipul e făcut cu oameni cărora le-ați cântat la anunci și la petreceri, exact, oameni mișto. Exact. Păi vorbesc eu în locul vostru, că vă dărâm tobele. Păi, da, și la care urmează să cântăm. Și la care urmează să cântăm. Să cântăm, da. Și sunt și... uite-te mă la clip. Hai, dreptate. Multe vorbe strică. Exact. Mai bine batem în tobe. Pe Instagram, Trupa Zero. Trupa Zero oficial, pe Facebook, suntem pe YouTube, pe canal. Da, dați Trupa acolo subscribe. Zero oficial, da? Trupa da, Zero și oficial. Și piesa se poate găsi de mâine sau de poimine pe toate magazinele online. Spotify, iTunes, Deezer, Zonga. Le știi pe toate alea, da, da. Pandora da, și așa mai departe. Cred că chiar de astăzi. Cred să vă dea Dumnezeu succes, aveți multă baftă cu piesa asta. Oameni buni, ascultați-o! Iar acum filmați-i pe cei de la Zero și dați-le tag pe Instagram ca ei să vă reposteze. Trupa Zero oficial. Arondă și ei vă repostează. Baftă Zero! Oameni buni, mâine ne vedem la ora 3. Fix chiar o să fiu prezent aici la emisiune. Până atunci să nu uităm. Hei, hei, hei! Seară frumoasă! Piesa mea de dragoste, pe cer când stelele apar, o cânt în toate nopțile, de noi să-ți amintească iar. Cât am visat să te întâlnesc, să mergem pe același drum, tu m-ai ales și-ți mulțumesc că ești aici cu mine acum. Dacă n-ai fi tu, soarele n-ar mai ieși, noapte-mi va fi orice zi și sufletul amar. Dacă n-ai fi tu, eu din vis mă voi trezi și inima nu va mai ști cum să-mi bate iar. Piesa mea de dragoste, la ureche să-ți o cânt, în toate diminețile, când mă trezesc cu tine gând. Și zâmbetul tău, rază de soare, pe inimă îmi pune culoare. Nu mai vreau nimic în plus, tu vară în suflet mi-ai adus. Dacă n-ai fi tu, soarele n-ar mai ieși, noapte-mi va fi orice zi și sufletul amar. Dacă n-ai
să-mi bate iar. Și zilele trec și te vreau mai mult. Și nu mă mai satur de-al tău sărut. A mea jumătate eu am știut că doar tu vei fi și mi-ajunge atât. Și zilele trec și te vreau mai mult. Și nu mă mai satur de-al tău sărut. A mea jumătate eu am știut că doar tu vei fi și mi-ajunge atât. Dacă n-ai fi tu, soarele n-ar mai ieși. Noapte-mi va fi orice zi și sufletul la mare.